Rând pe rând, elevii au fost scoși din sala de clasă și învățați cum să acționeze în cazul în care s-ar produce un cutremur. Copiii au aflat cum să se poarte în cazul unui seism, iar majoritatea a dovedit că a reținut toate sfaturile pompierilor gălățeni. Experiența celor petrecute atunci confirmă faptul că o informare asupra modului de comportare în caz de cutremur îți poate salva viața. În acest sens, informarea cetățenilor este o prioritate pentru Inspectoratul pentru Situații de Urgență Galați. Astfel, astăzi au loc mai multe acțiuni de informare și exerciții, ce au ca scop reacția corectă și abordarea unui comportament adecvat în astfel de situații. Acum, ce faceți? Exercițiul de pregătire a fost absolut necesar în condițiile în care zeci de blocuri din Galați au structura de rezistență afectată, iar 62% dintre acestea au gradul 1 de risc seismic. Mai mult decât atât, județul nostru este poziționat într-o zonă cu risc major de producerea unui cutremur.